Mișcarea, pe de altă parte, este soluția indiscutabil și rămânem în această zonă. Vorbim despre pacienții care au dureri lombare, cervicale, dureri de articulații sau aflați în plin proces de recuperare medicală în urma unei intervenții chirurgicale. Ei nu mai pot să mai meargă la kinetoterapie, deși practic au nevoie de kinetoterapie. Mare atenție însă, în perioada de izolare, medicii ne sfătuiesc să nu facem exerciții singuri acasă, fără îndrumare și supraveghere. Singurele exerciții pe care le putem continua sunt cele de bază și doar dacă suntem siguri că le efectuăm corect. Altfel, riscăm mai mult să stricăm în loc să reparăm. Din cauza unor accidentări din trecut și statul foarte mult la birou, am ajuns să am probleme destul de mari cu genunchiul și cu lombarul. Aștept să trecem peste această perioadă pentru că mă simt inconfortabil cu durerile și îmi doresc destul de mult să reîncep planul de recuperare. Durerile lombare, de articulații, recuperarea în urma unor intervenții chirurgicale sau ședințele de exerciții pentru bebelușii cu probleme au fost și ele oprite în timpul stării de urgență și tot mai mulți pacienți au fost nevoiți să oprească ședințele de kinetoterapie. Atunci când vorbim despre recuperarea medicală, nu putem să vorbim despre telemedicină. Pentru că în momentul în care apare un proces inflamator și, evident, în urma lui durerea, atunci ne expunem foarte mult și este indicat să consultăm de îndată un medic specialist și sub nicio formă să nu stăm acasă sau să ne apucăm să facem diverse exerciții de pe internet, exerciții care ne pot agrava problema. Pe scurt, recuperarea se poate face la domiciliu doar dacă kinetoterapeutul este convins că executați corect exercițiile. Asta înseamnă că a existat o evaluare în prealabil în momentul în care încă mergeați la sală. Noi, sportivii de performanță, ducem lipsuri și mai mari, dar trebuie să facem antrenament în fiecare zi. Eu personal mă antrenez în fiecare zi, fac anumite lucruri în fiecare zi, evident cu îndrumarea medicilor. Specialiștii ne sfătuiesc să avem mare grijă și în ceea ce privește antrenamentele online fără îndrumarea unui instructor. Riscul de accidentare este foarte mare.